cântăreți ai muzicii populare, cunoscuta noastră cântăreață de muzică populară, Sofia Vicoveanca. Cu gânduri bune, cu gânduri curate, cu gânduri extraordinare, probabil, de a transmite mai departe cântecul popular, atât de bine cunoscut, nu numai în România, ci și în străinătate. Deci vom afla ce gânduri și ce cântece va interpreta astăzi cunoscuta noastră cântăreață Sofia Vicoveanca. O, Doamne, bănuiesc, nu-mi cereți chiar titlurile pieselor, fiindcă am și cântece mai noi, deci mai puțin cunoscute. Eu n-am fost de foarte multă vreme la dumneavoastră și este o mare, foarte mare bucurie să revin pe aceste meleaguri. Odobeștiul, care este foarte important punct pe harta țării noastre. Deci, bine v-am găsit, sănătoși, frumoși și voioși. V-am adus cântecul de acasă, deci cântecul neamului nostru. Cântec de voie bună, de dragoste, de dor. Cântecele pe care le știți dumneavoastră așa cum le zic eu. Deci nu m-am îndepărtat de stilul pe care mi-l știți. Deci nu ies din pătrățica mea, este o vorbă a mea. Pătrățica înseamnă, deci, nu m-am înstrăinat, deci rămân fidelă cântecului popular bucovinean. Tineretul nostru a fost păgubit anii trecuți de niște ritmuri moderne. Eu îi înțeleg, dar niciodată nu vom cânta mai bine decât cei care de acolo de unde vine cântecul. Mai bine americanește decât american. Este un val. Nu se poate renunța. Pentru că, eu spun așa, personalitatea unui popor se caracterizează prin limbă, prin tradiție. Nu putem întoarce spatele unor obiceiuri de veacuri. Se va reveni, sunt sigură. Dovadă, mi-am aruncat așa privirea puțin în sală, pardon, sunt foarte mulți tineri. Eu sunt sigură că nu se va renunța, nu. De oricum, dumneavoastră sunteți foarte iubită la Odobești, nu numai dumneavoastră, și cântecele, pentru că cântecele sunt unicat, deci nu pot fi interpretate de oricine. Deci, ca atare, toți odobeștenii noștri vor și cred că sunt în asentimentul meu că aceste unicaturi trebuie să ascultate numai de cel care îl cântă cu adevărat. Și aceasta este numai Sofia Vicoveanca. Iertați-mă, nu, vreau să vă spun ceva, nu și-ar face nimeni niciun serviciu dacă ar cânta în stilul meu. Dacă vrei să-ți conturezi o personalitate, faci numai ca tine. Nimeni ca mine, nici eu ca alții. Asta a fost deviza mea din tineret. Și asta sfătuiesc pe toți tinerii care îmbrățișează această ramură. Deci, dacă vrem să fim unici, faci numai ca tine, ca nimeni altul. Așa. Ce ne urați, doamnă Sofia Vicoveanca, acestui mic orășel și mare în același timp, cum a spus dumneavoastră, și foarte important. Ce ne urați dumneavoastră celor de vârsta a întâi, a doua și a treia și a patra, pentru că sunt foarte mult, pentru toți odobeștenii de la mic la mare. Doamne, să aveți soare așa cum ne sărut acum, în acest moment. Soare în suflet, în gândurile dumneavoastră, în drumurile dumneavoastră. Să se facă poamă bună, să avem vin bun, să ne bucurăm și noi cei de la nord cu picătura asta de elixir. Tot ce vă dorește sufletul, tot ce e mai bun și mai frumos pe lume, într-un ceas bun și cu noroc. Cu Doamne ajută! Mulțumim tare mult, vă urăm să aveți viață lungă, fericire. Multă și bună! Nu, viață lungă și să ne bucurăm mereu de cântecele dumneavoastră. Să rămâne, la revedere și succes în spectacolul nostru! Să fie! Mulțumesc mult!